Bună, astăzi sunt eu, Teo, și filmăm la țară. Este chiar frumos și m-am gândit să filmăm aici, în adevăr și provocare. Deci să începem. Hei, și eu sunt Gambă și astăzi o să facem adevăr și provocare 2. Ok. Stai să mă uit pe telefon. Prima întrebare este de la Fazanul 3, așa, care zice să alergăm ca niște nebuni. Să o facem. Să alerg ca niște nebuni. Ok, a doua este de la Fazan 3-4. Este de la Wiki, nu știu cum, care zice să mâncăm făină. N-avem făină și nu mă las să fac ceva cu făina. Da, mă văd bine? Așa. Stai să ajung acolo înapoi de unde iau provocările. Așa, următoarea este de la nu zic numele, că e unul urât. Zice, să le dăm cu capul de pereți. De ce puneți toți la fel? Ok. Asta chiar a durut. Asta-ți doare, nu pot. Nu pot să mă dau, uitați cum arată. Este așa. Pot să dau, mă doare capul, mă zgârii. A treia provocare, după asta a fost provocările, întrebările. Câți ani ai? 9 ani. De unde ești? Plăiești. Așa. Dacă ai fi un supererou, care ai fi? Cea mai grea întrebare. Cine știe? Superman. Așa. Ce manelist ai ales? Care este manelistul tău preferat? Nu pot să aleg. Toți sunt foarte buni. Nu pot să aleg. Sigur este Florin Salam, cel mai bun. Următoarea întrebare. Ce faci când ești în timpul liber? Păi eu fac în timpul liber multe chestii, adică în timpul liber, adică acum că e vacanță, am stat, n-am făcut temele deloc, dar mai fac temele și mai mă joc, mai ies pe afară. Așa, ce mai zice? Te provoc să... are o întrebare și o provocare. Să începem cu întrebarea. Ce flori îți plac? Păi mie îmi plac la lelele, și eu o să zice că ce? Eu sunt băiat, îmi plac. Dar ce băiat îmi plac? Așa, la lelele, sunt drăguțe, trandafiri, ghiocei și mai sunt, etc. Și provocarea te provoc să mângâi un câine. Ok, să faci. Nu pe mine, mă. Dar să fac și eu. Păi, dar Teo, nu văd ce filmezi. Așa. Nu putea să filmezi invers. Scoate huța. Scoate-l de huță și de camera. Că ea schimba camera. Și a terminat și episodul. Asta am fost eu. Ne vedem data viitoare. Hei, bye!